Rubinho cu Thomas Muier. Thomas Muier. Thomas Muier cu Edwin Samsaru. Edwin Samsaru. Edwin Samsaru cu Anton Cizma. Edwin Samsaru. Edwin Samsaru cu Luis Figaro. Luis Figaro. Luis Figaro cu Hidetoshi Nakata. Luis Figaro. Luis Figaro cu Vincențus. Vincențus. Vincențus cu Bârno Farines. Vincențus. Vincențus cu Paulo Roșu. Vincențus. Vincențus cu Caraballo. Vincențus. Vincențus cu Rio Ferdinand. Vincențus. Vincențus cu Muson Munt. Vincențus. Vincențus cu Diego Muito. Vincențus. Vincențus cu Radu în nisip. Vincențus. Vincențus cu Românu. Vincențus. Vincențus cu Maroi Bacardi. Vincențus. Vincențus cu Paul Neveu. Vincențus. Vincențus cu Clare Seedorf. Vincențus. Vincențus cu Vincențu Companie. Vincențus. Vincențus cu De Burin. Vincențus. Vincențus cu Claudio Taparella. Vincențus. Vincențus cu Ashley Scoală. Vincențus. Vincențus cu Robert Piersic. Ăsta e ficiorsul Florin Piersic. Vincențus. Vincențus cu Edwin Samsaru. Vincențus. Vincențus cu Carlos Orez. Vincențus. Vincențus cu Maroinos. Vincențus. Vincențus cu Gabriel Batista. Vincențus. Vincențus cu Sergiu Baghera. Vincențus. Vincențus cu Cheie Navală. Vincențus. Vincențus cu Radu Fălcosu. Vincențus. Vincențus cu Rivaldo. Vincențus. Vincențus cu Radu Guler. Vincențus. Vincențus cu Eric Carton. Vincențus. Vincențus cu Paul Debilo. Vincențus. Vincențus cu Federico Cheia. Vincențus. Vincențus cu Jean Terrier. Ăsta-i câine. Vincențus. Vincențus cu Joan Quadro. Roberto Carlos. Vincențus. Sergiu Boschetu cu Vincențus. Vincențus. Vincențus cu Ion Sarsailă. Vincențus. Maroi Balotelli cu Vincențus. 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 Who is better? Rubinho cu Thomas